Salutare lumea, eu sunt Tony, alături de nimeni, fiindcă acum este al 4-lea episod, nu știu, cred că da, sau al 2-lea, cine știe. Da, și acum vreau să văd cum e serverul. Acum am intrat și pare destul de good. Deci, o să vizităm câteva oarburi și acesta sigur va fi mai lung. Da, există. Da, doctor. Dacă asta e doctor, nu știu, da. Da. El doctor. What? Asta nu e doctor. Asta e parcurs. Da. O să joc parcurs. După cum vedeți. Păcălean. Nu e nicio păcălean, de fapt. Da. Și cine a închis? Chestia asta e în arătăm. Înseamnă că eu da, doctorul nu spune că e sus. Da, deci warp ox. Mergem la ox. Am văzut de dimineață vreau să vezi planeta. Cabum! Mă scuzați, da, nu mă puteam. Încă o dată. Cabum! Cabum! Și după cum vedeți, eu sunt da, gata cu prostia. Haideți, mai vedem ce vor pus. Râp în loc de warp. Asta mă enervează. Deci, warp, în loc de warp, da, și mai scriem și la chat, warp, ar fi tare să fie warp bibliotecă. Biblioteca. Bun venit la o altă bibliotecă. Sper să mă aștepți cu Magălți. Hello, Brian. Hello, Brian. Am văzut. Hello, Brian. Haide să ne plimbăm. Noi suntem oameni frumoși și ne plimbăm pe stradă. Asta e ceas? Nu, e PvP. Și vrea să scrie partea cealaltă. Nu putea să scrie. Și aici să scrie peste asta. Da, foarte mai frumos. Dar dacă așa a fost, suntem cu mașina. Cartolan! Brum! Tic-tac. Copacilor, să știți că am prioritate. Am prioritate copacilor și nu mi-e frică de voi. Lag. Ne. Am prioritate și nu mi-e frică. Da. Se pare că am dat cu mașina în bărdură. N-am făcut nimic. Da. Și cred că, nu știu dacă o să închei episodul aici, dar eu zice că ar trebui să-l închei. Și așa e 7 și 11. Da, și acum ar trebui să nu fiu în pat. Să mă uit la desen. Da, și, da. Ce e aici? What neighbor? What baby? Da. Deci, salutare. Bye bye.
popescărilor și popescăriților. Vă spun mult succes la școală și pa, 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 pa. Ne vedem peste